Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită pentru următoarele 24 de ore din momentul în care tu vezi acest videoclip. Să vedem, dragii mei, ce trebuie să cunoașteți. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că mi ești alături. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase și îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, gratuită și disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Acolo ai parte mereu de citiri pentru sufletelul tău. Să vedem ce urmează pentru tine, personal, profesional, financiar, surpriza, asul de spade, 10 de monede. 4 de spade. Aici este o hotărâre pe care o iei privind casa, familia, privind liniștea ta. În acest moment știi foarte bine ceea ce îți dorești. Văd aici o victorie pentru tine, o bucurie, ceva ce începe să se clarifice. Poate chiar un adevăr poate să fie. În plan personal, avem regele de spade, ok, o legătură pentru unii cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Este cineva care are niște strategii foarte bine puse la punct în legătură cu tine, în legătură cu situația ta, da? Poate chiar și tu, da? Îți faci niște strategii, parcă e un inamic aici pentru alții. Apoi, 3 de spade, aici e ceva ce nu place, ceva ce nu convine. Poate, știu eu, discutăm despre o decizie destul de radicală. Vezi că este o decizie aici care ține de minte în mod special, da? Nu ține neapărat de emoții. Hai să vedem ce e cu regele ăsta de spade. Poate e cineva care vrea să te întâlnească, vrea să te cucerească, cineva care vrea să știe niște lucruri despre tine. Regele de spade, ce zice? Regina de cupe, 5 de monede. Aici văd o femeie foarte sensibilă, iubitoare. E cineva care are grijă de ceilalți, o persoană sufletistă, dar e cineva care se simte abandonat sau abandonată, lăsată deoparte. Poate este energia ta, da? Și regele ăsta de spade e clar că e prea dur pentru tine, da? Nu aveți nicio legătură, da? Poate este o atracție aici pentru unii dintre voi în legătură cu o persoană care e total diferită de voi. Total diferită. Pentru bărbați, văd aici o persoană, fie se ocupă cu zona medicală, fie este o persoană sensibilă. Poate să fie vorba și despre cineva care pe de o parte e rece, pe de altă parte are sufletul cald. Poate unii, știu eu, aflați de o problemă de sănătate a unei persoane din familie sau din viața voastră privată. Un prieten. Hai să vedem 3 ăsta de spade ce zice. Patru de spade, regele de bâte. Aici e o tăcere foarte mare a cuiva. Poate discutăm despre o legătură cu o zodie de foc, leu, berbec, săgetător. Este cineva care vrea liniște, vrea pace. Poate să fie vorba și despre o persoană care este foarte mult pusă pe gânduri de ceea ce s-a zis, de ceea ce se întâmplă. Da? Cineva care, știu eu, e ca și cum tu ești aici sau cineva e cu inima frântă, dar totuși văd o persoană care își face niște planuri. Da? Cineva care se gândește că e bine să ia o hotărâre importantă privind inima sa, privind viața privată. Să vedem, profesional vorbind sau financiar, avem 8 de spade, deci este ca un moment de blocaj aici. Fie unii aveți de rezolvat chestiuni legate de acte, fie este vorba despre o oarecare situație care e ciudată. Cineva care se învârte așa în mintea ta, o problemă, o situație anume. Următoarea carte, 5 de monede. Poate să fie o senzație aici de abandon sau poate unii e ca și cum vreți să ieșiți din acest blocaj, vreți să abandonați această situație. Alții poate pur și simplu vreți să vă luați un concediu medical sau poate simțiți nevoia de odihnă. Alții poate vreți să cumpărați ceva important. Ia să vedem noi 8 de spade. 8 de spade, uite, e cu 3 ăsta de spade.
pare că pentru mulți dintre voi viața asta profesională sau situația financiară este foarte strâns legată și de viața profesională. Poate nu aveți starea de spirit, necesară. Avem eremitul 3 de spade, o legătură cu zodia fecioară. Deci aici e un moment în care stai, analizezi o situație din mai multe puncte de vedere, dar poate e bine să vezi și partea bună a lucrurilor, nu doar greșelile, nu doar chestiile care nu sunt așa cum ți-ai imaginat tu. Să vedem 5 de monede ce zice. Marea preoteasă împărăteasă. 2 femei aici. Uite, parcă e un proiect la care lucrezi singur. Poate unii vă dați seama că trebuie să luați atitudine pe cont propriu. Aici pot exista și niște secrete sau niște informații pe care le aflați privind o femeie. Da? Privind o femeie. Poate este vorba despre o problemă a unei persoane din jurul vostru. Ia să mai vedem noi încă un mesaj. A ieșit și Regina de Spade. Deci, nu știu, e ca o ședință, ca o întâlnire aici. Regina de Spade zice despre un moment în care ceva se clarifică. Mai avem și o legătură pentru unii dintre voi cu zodii de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător. Poate este o veste importantă legată de o instituție publică sau despre o hotărâre radicală. Să vedem surpriza. Spânzuratul, surpriza, uite, vorbește despre o legătură cu zodia Pești, dar și despre un sacrificiu pe care cineva îl face, despre un blocaj în care cineva se află. Și avem 8 de monede, poate să fie o amânare sau un blocaj aici legat de muncă. Poate avea legătură pentru unii dintre voi și cu o persoană care e ca și cum se oprește din muncă sau își dă seama că e cazul să acționeze cumva diferit. E cu sacrificiu, e cu lucruri ciudate. Să vedem spânzuratul ce zice. Regele de spade, deci aici Regele de spade, regina de monede. Deci e acest rege de spade care a ieșit și la început, din punct de vedere personal. Deci omul ăsta te surprinde foarte mult. Mai avem o legătură cu zodii de pământ pentru unii dintre voi. Taur, Fecioară, Capricorn. Regele de spade, regina de monede. Regele ăsta de spade e foarte sec, e foarte dur, poate să fie o persoană care e extrem de rațională, poate e cineva care nu vrea copii sau nu-și dorește, e o persoană mai dură. Și mai avem regina asta de monede care ea e foarte fertilă, e foarte drăguță, are bani sau e darnică, e stabilă. Poate avea legătură cu cineva care, știu eu, îți cere o părere în legătură cu o situație anume. Da? Poate să fie și un blocaj legat de partea aceasta financiară a cuiva. Ei, avem și regina de bâte. Dragilor, pentru unii parcă e vorba aici de un triunghi, de o persoană care e în plus. Mai vreau o carte pentru spânzuratul ăsta. Ai asul de monede. Surpriza e că, nu știu, e ca și cum cineva vrea să abordați lucrurile dintr-un alt punct de vedere. Asul de monede înseamnă o dovadă palpabilă pe care cineva ți-o oferă. Dar înseamnă și, în acest context, și o nouă etapă care e mult mai bună. E ca și cum regele ăsta de spade deodată, persoana asta care e rece, că poate să fie și o femeie, care e rece, e detașată, deodată se transformă. Și te vine grijulie sau grijuliu și vrea apropiere. Să vedem 8 de monede. Șase de spade, cavalerul de bâte. Surpriza e că reușești să ieși dintr-un blocaj, dar avem un 6 de spade, cavalerul de bâte. Surpriza poate să țină și de o atitudine pe care cineva o ia privind munca. Sau, dacă e vorba de dragoste, cineva aici începe să acționeze diferit. Poți să cunoști pe cineva undeva la drum sau poate pe la muncă apare cineva. Am mai cerut clarificări
Și a ieșit 5 de cupe, 3 de cupe, pajul de monede. E ca și cum cineva zice, băi, gata, hai să lăsăm neseriozitatea asta deoparte. Pentru că eu văd clar ceva care nu e serios, ceva care este amânat de mult timp. Este o problemă care durează de mult timp. Și surpriza este tocmai că are loc aici poate o discuție clarificatoare sau se întâmplă ceva și ieșiți din situația aceasta. Că v-am zis că un blocaj e, dar parcă are legătură și cu partea profesională, și cu banii, și cu viața privată. Hai să vedem acum și oracolul ăsta ce zice, da? Și cu surpriza asta. Are legătură cu viața privată pentru unii, surpriza asta. Avem regina de gheață, da? Are energia reginei de spade, adică este o femeie mai rece, o femeie singură, o femeie care cumva ia hotărâri cu mintea mai mult, da? Distracție, eveniment, petrecere și o femeie matură, o femeie din înalta societate, o femeie sigură pe ea, mai poate să fie. Poate e o întâlnire pe care o ai aici cu o persoană. Iubire avem, conexiune. Poate este o prietenă sau cineva care are niște probleme. Ceva toxic, noi oportunități, o femeie tânără. Parcă e o întâlnire aici între niște prietene. O discuție așa sinceră. Ceva legat de o altă viață, o relație karmică. Văd aici multă pasiune și ceva legat de casă, familie. Deci unii puteți să rămâneți surprinși de niște lucruri pe care le aflați sau de niște decizii pe care cineva le ia. Hai să vedem ce zice tarotul meu, că sunt curioasă. O veste onorabilă, o veste despre un final care apare foarte rapid aici. Ceva ce se închide, ceva ce se amână. Afli de cineva că reușește să închide ceva anume sau reușești și închizi ceva. Dar aici, uite, văd un bărbat matur, cineva care e cam viclean sau cineva care are o experiență mare în situația asta. Intrigi între femei, o bucurie mică. Deci tot treaba asta cu femeile. Poate e cineva care îți declară că are niște probleme și vrea ajutor. Aici e o problemă în dragoste sau o problemă cu o persoană dragă. Avem o zi plăcută, boală și dragoste sinceră. Poate e cineva care are probleme în dragoste sau are probleme cu o persoană dragă, o persoană de suflet. Dar tot îmi apare personajul ăsta care e viclean aici. Deci fiți puțin atenți. Da? Unii, nu știu, poate aflați că cineva n-a fost sincer, poate aflați ceva și vă eliberați. Deci avem cartea asta a supărării și cineva e supărat. Hai să vedem îngerii romantici ce zic în situația asta. Îngerii zic așa, că tu meriți iubire. Mergi și fă acele gesturi romantice. Oferă unei persoane iubire sau oferă-ți ție iubire. Avem o separare, deci ceva ce se separă. Fie te separi de cineva, fie auzi de cineva care închide un proiect sau cineva care trece printr-o despărțire, mai poate să fie. Deci iar a ieșit cartea asta a separării. Deci surpriza e o separare de care auzi. Sau afli că reușești să finalizezi un proiect. Afli despre ceva important. Are legătură și cu cineva care cam ar vrea ceva serios sau poate se află într-o chestie deja serioasă.
Da? Și avem din nou, iubește-te pe tine în primul rând și încredere. Situația asta necesită încredere, ceea ce cam lipsește din punctul meu de vedere. Să vedem îngerii ce zic. Ok. Avem așa, căsătorie. Căsătoria sufletelor este o uniune divină. Da? Și avem testare. Slăbiciunile și puterile tale sunt testate. Deci este ca un test aici legat de o relație de cuplu, legat de o colaborare. A sărit o carte pe jos și sincer chiar aș vrea să o iau, pentru că mi se pare importantă. Ok, spiritual, da? Călătoria ta spirituală începe acum. Hai să vedem și acest oracol de dragoste ce zice pentru tine, ce mesaj are să-ți transmită. Cineva care zice așa, m-ai distrus, nu știi cât de greu mi-a fost să renunț la tine. Deci e clar, ceva ce se închide și niște declarații pe care cineva ți le face și care te surprind destul de mult. Sunt fericit acum, încerc să mă țin tare, dar pe dinăuntru nu prea sunt. Cineva care zice că ar vrea să fie mai apropiat de tine sau ar vrea să fiți mai mult decât prieteni. Mai avem. Mai iau un singur mesaj. Ok. Au ieșit 3 mesaje. Doar lângă tine pot să fiu eu. Da? Cineva care zice asta. Și mai avem niște mesaje puțin ciudate și anume simt că m-ai uitat și asta doare foarte tare, dar ieși din sufletul meu, te rog. Deci e cineva care se contrazice, da? Parcă e o atracție, o respingere, dar ce văd eu e că lucrurile se clarifică. Da? Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final și să ne revedem cu bine și data viitoare. Sper din suflet să-ți fie de folos aceste informații. Îți mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că te-ai abonat acestui canal, pentru că îmi urmărești activitatea. Și îți reamintesc și de aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare drag acolo. Îți mulțumesc încă o dată că m-ai urmărit și să ne revedem cu bine și data viitoare.